Bine ați venit la un nou videoclip. Ce mai faceți? Cum sunteți? Eu sunt Cătălin96. Am revenit cu postatul și vă spun că vom face și promovări pe canal, dar fiecare promovare costă 1 abonat. E prea mult 2 abonați. Un abonat costă o promovare, depinde, promovare 1 minut, hai maxim 2 minute. Da, nu se impune timp. Nu se impune timp. Deci, fiecare promovare, un abonat, real, fără conturi false, că îmi dau eu seama dacă sunt conturi false sau nu și nu pot fi păcălit, așa că aștept să mă contactați în comentarii. Trebuie să scrii doar vreau promovare, să-mi dai un follow pe Instagram sau dacă n-ai Instagram, ok, dacă n-ai Instagram și vrei promovare, îți vei face promovare, dar trebuie să-mi aduci un abonat. Cam atât pentru ora 15, așa, cred că o să mai postez un video, nu știu exact, o să mai văd. Nu uitați de like, share, subscribe și notificări. Pa!